Oameni buni, eu sunt Ionuț. Da, un prieten de-al lui Patrick m-a lăsat să filmez azi, așa că vom începe, dar nu știu unde este casa. What the fuck? Cum de poți sări așa de sus? Și cum de atâtea vieți? Știu eu. El mai de mult nu știa să pescuiască oameni. Dar eu Uite, le-am nu-ți duce învățat. niciuna, orice ai face. Deci, și dacă te lovește cu arcul instantan, nu-ți duce nici jumate de viață. Îți dai seama, uite. Am avut hack-ul și mi-am pus toate astea. Și în apă, știi? Stai să vezi ce repede fugi. Dar nu, trebuie să fugi normal, dă mie. Da, așa că. Ai tot mai mult sari. Întoarce-te invers și fugi pe câmpie. Și du-te la casă. Oh my god! What the fuck? Și în apă să vezi cum înot. Întoarce-te și tu încolo și nota. Poți vedea și noaptea. Ochii de noapte, mă. Și inimă, două vieți de aur. Acum vom pescui. Nu știm ce, dar hai să vedem. Dacă se vede peștele prin apă. Hai odată. Trage-o și... Uitam și sabie încercată. Vom merge la vânătoare de 100. Îi dai una și mele cu foc și uite ce mai am. Frate. Un skin invizibil. Dar cum să le aibă, mă? Alea. E vorba poțiuni. Unde sunt animaluțe? Nu mai mergi așa de repede. Da, odată nu. Bam. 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 Am făcut poțiuni și după aia... Și încotro ți casa. Doi. Stai că mă duc să văd. Nu e aia. Dacă știu eu unde mi-e, dacă te pierd. Dar unde mi-e, mă? Nu. Stai. Pe aici să fie, nu știu eu unde. Pe aici am intrat într-o mină, m-am blocat. Am ajuns aici. Am venit așa. Bun, uite barca. Am băgat o barcă să merg să pescuiesc. Da. O fulgerat în mine. O fulgerat și uite ce mică mi-e poarta. Așa că se vede ciudat. Da, la ce? Ceva. Uite. De pe crea. Nu de pe crea. De pe crea nu am făcut nimic. Numai casa. Asta e încercat. Dar dacă ne-l tragi și... Și nu mers. Nu. Da, îmi arăt cum se face capcana aia. Poți să o faci. Ai redstone. Ai... Nu, dar nu aici în curte. Stai că dacă nici nu te vede.
Mai ce simplu se sparge, mă. Așa. Nu, trebuie să te întorci așa și să se pună. Din spate, că Punem la rândul. dar n-ar trebui să sape de sub și să faci nu știu cum. Unde e maneta? Aici. Bine, mă. Oh, stai că m-am prins cum a făcut odată Andy. L-am văzut. Vezi ce repede le sparg. Pentru că am și ăsta. Bine, de pe hack mi-am pus astea. Da, repede le-am pus. Deci, te-ai uitat, am redstone. Du-te, mă. Ăla nu-i redstone. Ba, uite ce-s. Ăla e ca să pornești redstone-ul dacă n-ai manetă. Stai. Da? Da. Am dat și tu, mă. De la ce am, serios? Bucata. O să fie în următorul mai. Nu, uite-te cum îi dau cu sabia asta și uite ce pățește. Uite ce am făcut. Uite ce pățește dacă îi dau cu sabia incendiată și uite câte lucruri îmi dau. Uite, miliarde de pânze. De ce? Nu mai mica. Iui. Dacă poți să ai carne, fui. Păi ăla-i pânză full și încă 59 de bucăți. Nu mai vreau să fug așa de repede. Mergi să vezi acolo, că acolo este oaia. Cât e, da? Iui. Scrie acolo 99 plus, atât te-am dat. Știi cât e ăla? Uite cum e în casa mea. Nu o să mai mica pe tot. Ce să pun, că am o grămadă. Prieteni, mă ajutați? O să pun aceasta. Carne de zombie pentru ce? Doamne, trebuie. Crede-mă, n-am luat-o eu. O să pun o cutie muzicală și o să punem muzică. Ce se uită la porumbel? Asta e cutia muzicală, prieteni, și uitați cum. Da, asta pentru ce vrei? Starce. Ia. Da. Ce acolo? Am ieșit puțin de pe mapă. Vreau să vă arăt numai o chestie care cred că nu o știți. Dar nu știu ce are pisică cu tableta ta. Lasă și să uite, o să fie în următorul Minecraft. Cât am filmat? Ia este pisicuța lui. Băi, nu faci așa, că nimeni. Că știe toată lumea că tu ești așa. Ei.
Nu, uite. dus-o. Vedeți acest semn, nu. Acesta este un hack. Foarte minuscul pentru o pisicuță. Auziți cum toarce? Ca motorul. Să miroși. Mi-a mirosit piciorul. Dar nu miroase bine tu. Te rog numai pe mine să nu o pui. Vreau să joc, greu. Hei, dar nu pe mine, mă. Stai. Calmează-te. Au, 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 au. Ui, ți-ai scos ghearele alea. Măcar aici când îți fanii mei, mă, eu nu. Ce? Ce fani? Te mai întreb și ce fan? Trebuie să închid această filmare, atât a durat. N-am putut face aproape nimic și la revedere.